Evident, pentru a înțelege ce înseamnă cu adevărat mrejele singurătății în confruntare cu omul postmodern, trebuie să mergem într-o direcție în care podcasturile Quo Vadis ne vor conduce, către un teolog. Și astăzi îi spunem bun venit pastorului Marius Sabo, la Biserica Baptistă Betel Cluj-Napoca. Mulțumim că ați acceptat invitația. Și eu mă bucur și îi salut și eu pe ascultătorii noștri, pe cei care privesc acest podcast și mă bucur că am fost invitat, sunt onorat să fiu împreună cu dumneavoastră. Mulțumim din toată inima. Ca să clădim puțin atacul spre temă, și nu întâmplător am folosit imaginea asta a atacului, pentru că dacă vrem să înțelegem cu adevărat singurătatea, trebuie să ne ducem către un teolog, către un pastor, și de aceea v-am invitat în această zi la această discuție, să vedem această temă și din perspectiva pastorului care conduce turma înspre ape de odihnă, dar și din perspectiva teologului. Ce înseamnă cu adevărat singurătatea astăzi în comunitatea de credință, dar mai ales în afara ei? Cred că atunci când discutăm despre singurătate, este o temă foarte amplă și este o temă la care societatea modernă încearcă să-i găsească medicamentul, leacul. Se pare că e destul de complicat, pentru că ne-am creat tot felul de contexte virtuale în care să ne întâlnim și să nu mai fim singuri, dar până la urmă se pare că problema singurătății nu se poate tămădui, vindeca așa. Și cred că problema aceasta, ca multe alte probleme mari pe care le are ființa umană, își va găsi răspunsul în Scriptură, în Cuvântul lui Dumnezeu. Și pe parcursul discuțiilor noastre o să revenim la asta. Dar în același timp cred că e important pentru început să subliniem că să ne întrebăm, oare ce înseamnă să fii singur? Oare suntem cu adevărat singuri? Sau starea de singurătate, sentimentul de singurătate este unul pe care ni-l inducem? O iluzie. Și aici aș face referire la George Berkeley, care la un moment dat punea o întrebare: dacă în pădure cade un copac și nu-l aude nimeni, oare face zgomot? Și la prima vedere e o întrebare banală. Sau metaforică oarecum așa. Da, dar după ce stai și te gândești la ea, el vine și spune: dacă nu este nimeni și nimeni n-a fost vreodată într-un loc în care a căzut copacul respectiv, nimeni nu are cum să argumenteze sau să dovedească că el a făcut zgomot. Răspunsul lui Berkeley e foarte interesant, pentru că el pleacă de aici ca să demonstreze existența lui Dumnezeu. Și el spune: da, copacul respectiv o să facă zgomot la cădere, pentru că întotdeauna va fi acolo cineva care să-l vadă și acel cineva este Dumnezeu. Și prin această metaforă folosită de el, prin această ilustrație, el de fapt afirmă că nu suntem singuri niciodată. Suntem în prezența lui Dumnezeu, a Creatorului nostru, dar este foarte important felul în care ne raportăm la acest Dumnezeu. Și cred că noi putem defini singurătatea în relație sau în afara relației cu Dumnezeu. Atunci când discutăm despre relație pe verticală, și apoi putem discuta în comunitate despre relația pe orizontală, relațiile pe care le construiești cu ceilalți. Dar cred că Scriptura, Biblia și teologia are răspunsuri semnificative la această problemă majoră cu care se confruntă omenirea azi. Imaginea aceasta ne duce cumva cu gândul la ceea ce spuneau reformatorii, coram deo, în prezența lui Dumnezeu. Până la urmă, de acolo trebuie să plecăm. Cum îți raportezi singurătatea, sentimentul de singurătate și nu iluzia singurătății, pentru că există această distinție, cu ideea aceasta pe care înaintașii noștri au promovat-o. Coram deo înseamnă să trăiești în permanență
în fața lui Dumnezeu, în prezența lui Dumnezeu, conștientizând că ești în prezența lui Dumnezeu. Pentru unii dintre gânditorii atei, a fi mereu în prezența lui Dumnezeu, spunea unul dintre ei, este ceva deranjant. Adică să știi că în permanență cineva te supraveghează, te vede, te aude, te cunoaște. Dar până la urmă noi suntem într-o lume făcută de Dumnezeu și Dumnezeu ne-a făcut cu un scop și nu suntem singuri, dacă vrem să înțelegem asta, și trebuie să vedem ce facem cu relația pe care o putem avea cu Dumnezeu. De aici trebuie pornit, evident. Dacă e să ne ducem pe ideea aceasta, marilor gânditori, vă invit la un dialog cu Blaise Pascal. Să-l avem pe Blaise Pascal alături de noi la această masă nu a tăcerii, ci a dialogului, și Blaise Pascal spunea la un moment dat, și aceasta aș dori să fie premisa discuției noastre, cele mai nerezonabile lucruri devin rezonabile din pricina dereglării oamenilor. Această afirmație cumva în raport cu omul postmodern pare un atac la persoană. Cum vede teologul, pastorul, această afirmație a lui Blaise Pascal astăzi? În primul rând, Pascal a fost un credincios, poate trebuie să le amintim urmăritorilor noștri că el a avut o experiență cu Dumnezeu, se pomenește destul de mult despre asta, un moment în care el a trăit acea experiență specială, după care practic și-ar fi notat-o pe o bucată de hârtie, și-ar fi pus-o în căptușala hainei, și avea momente care verifica dacă este acolo sau nu. Și acolo el descrie acea întâlnire ca una foarte interesantă. Foc descrie prezența lui Dumnezeu și el spune că are credință și crede într-un Dumnezeu, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov, nu într-un Dumnezeu al filozofilor. Și cred că aici deja discutăm despre diferența dintre un Dumnezeu conceptual, pe care încercăm să-l descriem, să-l surprindem în filozofie, și un Dumnezeu care se coboară la nivel personal. Dumnezeu coboară și intră în relație cu noi, practic cum a făcut-o cu Avram, cu Isaac și cu Iacov. Acum, dacă discutăm despre dereglarea la care el făcea referire, din perspectivă teologică, această dereglare s-a petrecut undeva în primii ani de viață a ființei umane, în momentul în care a penetrat răul în lumea noastră, respectiv în ființa umană. Și aici putem discuta destul de mult teologic dacă dorim, dar nu cred că este cazul să discutăm despre cât de afectată este ființa umană de păcat, pentru că unii cred că este o afecțiune totală, o depravare totală, iar alții cred că este doar parțială. Eu cred că afecțiunea aceasta este suficient de mare încât omul să nu-l poată cunoaște și alege pe Dumnezeu fără ajutorul lui Dumnezeu, fără intervenția supranaturală a lui. Dar cred că sunt rămășițe din chipul lui Dumnezeu în om care încă sunt acolo. De aceea, atunci când discutăm despre această dereglare, ea apare și în Vechiul Testament, când ni se spune că inima omului este deznădăjduit de rea și este înșelătoare și că nu poate fi cunoscută. Apoi, probabil cel mai complex text din Scriptură în direcția aceasta este rostit de către Pavel în capitolul 1 din Romani, unde ni se spune că are loc o înstrăinare a ființei umane de Dumnezeu. Și practic această înstrăinare, această separare, această ruptură dintre ființa umană și Dumnezeu, aceasta este cea care aduce singurătatea păcătoasă, rea, în forma ei cumva deranjantă, dăunătoare, pentru că noi învățăm că e bine să avem momentele noastre de solitudine în care stăm, medităm la Dumnezeu, să stai doar tu cu Dumnezeu, să îți oprești telefonul și tableta și toate celelalte, să poți să îți auzi gândurile, să poți să te rogi, să meditezi la adevărul lui Dumnezeu. Și cred că lucrul acesta este important, dar o singurătate în care Dumnezeu este absent, în care Pavel spune, tu l-ai scos afară din mintea ta, din judecățile tale,
Pavel numește asta o viață străină de viața lui Dumnezeu. Practic, tu nu mai ai în tine din viața lui Dumnezeu și acolo asta devine dureroasă. Ești un om care este lipsit de nădejde, golit de sens. Pentru că viața fără Dumnezeu este o viață golită de sens. Și oamenii încearcă să pună tot felul de lucruri care să aducă sens vieții lor, care mai devreme sau mai târziu se dovedesc a fi niște ajutoare înșelătoare. Vreau să continuăm pe ideea aceasta scoaterii lui Dumnezeu și a înstrăinării. Practic e o atitudine proactivă sau activă. Nu e pasivă, nu l-ai lăsat pe Dumnezeu să plece, l-ai scos. Gabriel Liceanu, în cartea lui, o carte apărută în urmă cu câțiva ani, editura Humanitas, Nebunia de a gândi cu mintea ta, un titlu provocator, Gabriel Liceanu, spuneam, ia afirmația lui Blaise Pascal și spune, într-adevăr, e o dereglare, dar hai să vedem concret unde sunt aceste dereglări în societatea occidentală, spune Gabriel Liceanu. Cu alte cuvinte, dereglarea de la 1600 de care vorbea Blaise Pascal mai are un corespondent în lumea de astăzi? Și, practic, sunt câteva domenii, câteva teritorii în care Gabriel Liceanu spune trebuie să conectăm afirmația lui Blaise Pascal cu ceea ce se întâmplă astăzi. Și unul dintre domenii, dacă ar fi să le luăm, sunt 6, am vrea să le luăm pas cu pas, să vedem dacă într-adevăr ele sunt cu adevărat actuale sau sunt doar pură filozofie. Noi nu facem la podcasturile Bovaris filozofie, dar vrem să găsim o cale, că de asta întrebarea te conduce la o cale, cu întrebările de rigoare. Și atunci, practic, dacă ar fi să ne uităm la ceea ce spune Gabriel Liceanu în corelație cu întrebarea lui sau cu afirmația lui Blaise Pascal, el spune, avem o problemă de valori. Cu alte cuvinte, nu e bine ce e bine, ci e bine ce e bine pentru mine. Și atunci, cumva, de unde pornim dacă vorbim de subminarea comandamentelor etice universale? E așa o expresie mai complicată pe care Liceanu o propune, dar concret, singur cu tine și cu valorile tale. Cum pot fi reconstruite, întrebarea, cum pot fi reconstruite temeliile în viața omului sedus de iluzia propriului sistem etic? Aici e întrebarea cumva. Ca să putem, o să te rog să reții întrebarea, pentru că ai făcut câteva afirmații foarte importante înainte, în pregătirea întrebării și cred că e foarte important să le înțelegem. Și, din nou, pentru cei care urmăresc acest podcast, cred că este foarte important să înțelegem că ideologiile pe care le urmăm au impact în viața noastră. Indiferent cine sunteți, cine suntem, nu suntem într-o zonă de neutralitate. Într-un fel sau în altul suntem guvernați de idei, de teorii și ele ne urmăresc. Și atunci când spuneai despre intenționalitatea ființei umane, faptul că Dumnezeu a fost scos, în jurul anului 1800, 1850 și după aceea s-a conturat această scoatere voită a lui Dumnezeu din sistem, din gândirea umană, dar a fost făcută într-un mod conștient. Și dacă vă aduceți aminte, în perioada aceea, unul dintre filozofii prolifici, Friedrich Nietzsche, a ajuns să scrie despre moartea lui Dumnezeu. Și el spunea că generația lui l-a omorât pe Dumnezeu și că mâinile lor sunt pătate de sângele lui și că odată omorât Dumnezeu, sigur, el folosea într-un mod metaforic asta. Și provocator într-un fel pentru timpul acela. Da, odată omorât Dumnezeu, cineva va trebui să ia locul. Și întrebarea era cine va lua locul. Și cred că pentru mine momentul acela este un moment de referință, este un punct de referință, pentru că în momentul în care Nietzsche a spus să scoatem pe Dumnezeu afară și lucrurile au început să se desfacă în gândirea filozofică din perioada următoare, cineva și ceva
i-a luat locul lui Dumnezeu. Și printre altele, acel cineva și ceva s-a răsfrânt inclusiv asupra moralității, asupra principiilor, a valorilor pe care ființa umană le are. Și în timp, acele semințe puse au început să răsară și să dea rod. Și noi astăzi trăim și experimentăm în cultura, în vremea noastră, în societatea noastră, multe din elementele plantate atunci. Și printre altele, Nietzsche a vorbit despre o nouă morală care trebuie să înlocuiască morala lui Dumnezeu, morala Scripturii, morala lui Hristos. Și în această nouă morală erau redefinite binele și răul. Și făcându-și loc toată povestea și acest tip de ideologie, am ajuns astăzi într-un context în care vedem creștinismul marginalizat, dar în locul lui a apărut relativismul și postmodernismul și impun, iată, în societăți, în Europa, impun o nouă morală, o nouă conduită și, într-un fel, abia acum ideologia respectivă ajunge la omul simplu. Adică oamenii, și nu numai cei din România, discutăm despre canadieni, despre americani, despre oameni care se uită și nu înțeleg cum s-a ajuns aici. Și răspunsul este că undeva în trecut s-a semănat, s-a crescut în tăcere, așa cum ne învață Scriptura. Peste noapte, un vrăjmaș a venit și a pus neghină care a făcut să ea în liniște a crescut și acum își dă rodul. Noi suntem în perioada aceasta în care neghina a crescut și roadele au apărut. Și de aceea cred că suntem devastați de ce se întâmplă în școli, de noua direcție, de noua morală pe care astăzi noi o avem de abordat. Și practic acolo putem vedea ceea ce spuneați un picuț mai devreme despre Pascal, care spunea că s-a produs o dereglare în noi. Este o dereglare veche, dar care evoluează și crește și răutatea oamenilor crește pe pământ. Suntem parcă mai perverși astăzi decât am fost în trecut. Practic, relativizarea aceasta, singur cu tine și cu valorile tale, te conduce la o altă, pentru că ele sunt legate. Subminarea tradiției, în sensul că tot ce este trecut și tot ce este practic fundament important în viața omului este dat la o parte și clădim alte fundamente, alte repere, după care să ne ghidăm. Practic, validăm comportamentele noastre pe ceea ce spunea Patapievici la un moment dat, omul recent. Suntem prea recenți ca să ne mai uităm în trecut. Și asta e o problemă. Da, este o problemă, dar este și un fals. Și falsul este, noi doar în aparență suntem deconectați de la trecut. Doar în aparență. Cineva în trecut a trebuit să inventeze lucruri. Și tot ce avem astăzi este clădit pe ceea ce s-a făcut în trecut. Și din punctul acesta de vedere, generația asta, chiar dacă nu vrea să-și plătească tributul și recunoștința istoriei și tradiției, ea stă pe istorie și pe tradiție, atât în privința dezvoltării științifice, a medicinei, a matematicii, a fizicii, dar și a moralei. Și în direcția asta este foarte interesant de punctat aici o observație a lui Rodney Stark, care vorbește despre felul în care s-a născut creștinismul, felul în care s-a ridicat creștinismul, dar printre altele el face o analiză a țărilor care sunt mai seculare, în care Dumnezeu a fost oarecum eliminat și credința aproape în totalitate. Și el, făcând un studiu sociologic acolo, observă cum aceste țări funcționează după niște principii care sunt aproape în totalitate creștine.
că de fapt ele la ora actuală se declară fără Dumnezeu, dar în realitate principiile și în unele dintre țările acestea au fost așa numitele treziri spirituale, Categoric. în care Dumnezeu a intervenit, cultura creștină, principiile creștine, morala creștină au fost cândva în floare, au impactat pe bunicii sau străbunicii lor, iar ei au crescut cu aceste norme. La ora actuală, ideea de sacrificiu de sine, ideea de a ajuta pe cei în nevoi, toate acestea sunt principii creștine, care Rodney Stark face o observație în contextul Imperiului Roman, ce se întâmpla cu copiii nedoriți, care erau lăsați la poartă să moară, și felul în care creștinii s-au dus pentru că ei credeau în sacralitatea vieții și îi luau și îi creșteau. Ideea de azil, de școală, toate acestea sunt elemente care au fost crescute într-un context creștin. Ideea de sacrificiu, de dragoste pentru aproapele, sunt concepte creștine. Și în țările seculare ele apar, sunt uzitate, dar fără a înțelege că de fapt ele provin dintr-o tradiție creștină. Mă gândeam dacă cei care ne privesc se uită puțin în istorie și spun, e adevărat, rezonez cu punctul acesta de vedere și totuși, dacă mă uit în Olanda, în Irlanda sau în alte țări din spațiul acesta care au reprezentat altădată centre ale trezirii spirituale, bisericile sunt închise sau se transformă în cel mai bun loc, în cel mai bun caz, în locuri de socializare sau în puburi. Cum punem totuși în acord aceste două viziuni? Da? Într-adevăr, la bază ar putea să fie principiile creștine și totuși exprimarea reală din ceea ce se întâmplă astăzi e foarte cutremurătoare. Până la urmă se închid bisericile. Eu cred că aici nu aș vrea... Discuția noastră a mers mai mult într-o anumită direcție. Eu cred că la rândul ei biserica trebuie să-și reevalueze poziția. Și cred că bisericile au tendința să uite chemarea lor și nici nu știu dacă noi am fost chemați să investim atât de mult în clădiri. Noi am fost chemați să investim în oameni. Hristos s-a dăruit pentru oameni, a murit pentru oameni și noi suntem chemați să investim în oameni. În momentul în care bisericile au uitat asta, au plătit un preț. Da, efectul a fost imediat și cred că acolo suntem în momentul acesta și ne așteptăm la o revitalizare a creștinismului și este foarte încurajator ce spune Rodney Stark. El spune, da, sunt anumite zone în care creștinismul este în declin, dar sunt multe alte zone de pe glob în care asistăm la o revitalizare, o creștere a Bisericii lui Hristos, a mișcărilor creștine. În care nici e contrazis. Da, și nici este contrazis din mai multe puncte de vedere, pentru că inclusiv ideea aceasta, gândul că religia o să dispară, nu se adeverește. Chiar dacă în zonele unde nu mai este creștinismul o religie dominantă, sunt alte religii care i-au luat locul. Cu alte cuvinte, cum spunea Mircea Eliade, omul este o ființă religioasă irecuperabilă. Până la urmă și ateismul este o formă de religie, o formă de credință. Altfel, e paradoxal. Dacă ești ateu și crezi că finalul nu aduce nimic cu el, practic te duci în neant, de ce atâta pasiune ca să combați creștinismul? Dacă oricum povestea se încheie... Sigur. Da, sigur. Care... Sigur. E interesant, oricum, dacă auziți anumite acorduri în timp ce noi vorbim, e muzica menită să anuleze singurătatea discuției noastre. Nu suntem la o masă a tăcerii, suntem în comunitate, discutăm despre singurătate și despre dereglarea omului în raport cu chestiuni foarte concrete. Valorile au fost relativizate, tradiția e subminată și nu e, că de fapt suntem tot timpul în acord cu această tradiție. Mai avem aici subminarea ierarhiei și elitelor. Acum, din totdeauna elitele au avut o poziție ingrată.
când te raportezi la elite, tot timpul îi vezi oameni care sunt superiori și de aici unii spun să terminăm cu elitele și până la urmă au fost în istorie mișcări împotriva elitelor și totuși elitele contează și ierarhiile spun ceva despre noi în raport cu singurătățile noastre. Cum vedem asta? Eu cred că elitele contează și e important să ai oameni valoroși. Și sigur că din perspectivă creștină noi ne uităm la oamenii valoroși ca la niște oameni care au primit ceva special din partea lui Dumnezeu și folosesc. Pentru că tu poți să fi primit un dar din partea lui Dumnezeu și să îți îngropi talentul. Dar oamenii care investesc și cresc lucrurile pe care le-au primit din partea lui Dumnezeu sunt folosiți de Dumnezeu într-un mod special. Și eu cred că și între ascultătorii noștri sunt oameni care odată întorși la Dumnezeu, odată restabilită relația dintre noi și Dumnezeu, următorul lucru este că Dumnezeu începe să-ți arate și să pună în tine lucruri și să poți să crești în anumite domenii și să devii ceea ce Dumnezeu te dorește să devii, să fii. Și cred că noi putem să creștem și să fim oameni folosiți de Dumnezeu, că până la urmă, chiar dacă ești un om care realizează lucruri mari și are harul acesta din partea lui Dumnezeu să fie folosit la un anumit nivel, sau ești doar o parte mică dintr-un mecanism mai mare, dacă ești acolo unde te vrea Dumnezeu, ești unde trebuie și este foarte important. Legat de elite, cred că elitele creștine, oamenii care, și la ora actuală noi avem oameni speciali care îl cunosc pe Dumnezeu, cred în Dumnezeu, nu le este teamă să-și afirme credința în Dumnezeu, au fost oameni care au fost folosiți de Dumnezeu ca să dea o anumită traiectorie, un anumit traseu, să influențeze oameni, să crească oameni într-un anume fel. Și cred că asta e o binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Mai avem astăzi eroi credinței? E așa de bună întrebarea asta. Cred că ar trebui să definim termenii, adică eroi ai credinței. Eroi ai credinței. Un erou este un om care se sacrifică pentru crezul lui, dar el nu este un erou oarecare, un erou singuratic, ci este un erou al credinței. Și în momentul în care discutăm despre credință, discutăm despre ce? Credința este un concept foarte complex, pentru că în termenii Bibliei, a avea credință înseamnă să ai un obiect al credinței. Obiectul credinței noastre este Dumnezeu, este cuvântul lui Dumnezeu. Avram este tatăl tuturor credincioșilor, dar Avram l-a crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Și atunci, un erou al credinței este un om care îl crede pe Dumnezeu pe cuvânt. Fie că Dumnezeu îi cere un lucru mic sau un lucru mare. Dar un erou al credinței, în termenii postmoderni, dacă credința lui nu-l are ca obiect pe Dumnezeu și cuvântul lui, ce are ca obiect credința omului modern? Credința omului modern se are în centru pe sine, omului postmodern, omului care l-a scos afară pe Dumnezeu, tu te-ai așezat în locul lui. Întrebarea lui Nietzsche rămâne, cine-i va lua locul? Și răspunsul îl luăm noi. Fiecare și-l ia pentru sine și tu devii individul care ocupă spațiul, care alege morala, alege și valorile și le definește. Da. Exact. Și în momentul respectiv a fi un erou al credinței înseamnă să faci ce simți, ce crezi, ce vrei, dar lucrul ăsta e o nebunie. O nebunie, într-adevăr, o nebunie, pentru că te
duce tot mai mult pe teritoriul singurătății. Ajungem la subminarea relației dintre sexe sau dereglarea proprie feminismului. E definirea lui Gabriel Liceanu. E un subiect complicat aici. Vreau doar să deschidem niște teme de gândire. Singurătatea rolurilor, am numit-o eu, adică acea confuzie a rolurilor în cadrul familiei. Tot mai mulți oameni spun astăzi sunt singuri și totuși au o familie, sunt acolo. Sunt într-un rol practic și se simt singuri. Ce le răspundem? Cumva e așa de faină propunerea ta, Lucian, pentru că ascultând provocările tale îmi dau seama cât de mare binecuvântare îi să ai cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că în cuvântul lui Dumnezeu suntem învățați ce înseamnă căsătoria, ce înseamnă să ai copii. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi, se va uni cu soția lui și cei doi o să devină un singur trup. Noi când ne căsătorim, intrăm, pe de o parte se produce lipirea și apoi intrăm într-un proces al devenirii și rolurile pe care le-a dat Dumnezeu le folosim ca să devenim ceea ce a propus Dumnezeu pentru noi. Ori în momentul în care tu intri în căsătorie doar ca să îți împlinești propriile dorințe așteptări, așa, da. O să te trezești singur, pentru că dacă intră ambii în căsătorie cu aceeași filozofie, cu același gând, se vor trezi mai devreme sau mai târziu singuri, cum spunea, pare Elvis Presley, singur printre mulțimi. În mijlocul mulțimii și cu toate astea să fii abandonat, să te simți singur și fără niciun ajutor acolo. Da, interesant că și muzica are rolul ei și când auzim acordurile în alte lumi, parcă și muzica noastră devine altceva. De la muzică la carte, Gabriel Liceanu spune, avem o problemă cu raportarea la carte, subminarea cărții și poate cei care ne ascultă ar putea să spună care e legătura dintre carte și singurătate. Până la urmă, unde este legătura aceasta? Este o legătură între singurătate și subminarea cărții, faptul că am scos cartea sau cărțile din ecuația cunoașterii? Depinde la care carte vă referiți. Îmi aduc aminte de o întâmplare din viața mea în care cineva mi-a spus să-i dau o carte. Era un om care nu credea în Dumnezeu și cumva în naivitatea mea eram mai tânăr și am întrebat ce carte să vă dau. Și mi-a zis, dă-mi pe cea mai bună pe care o aveți. Și cea mai bună carte pe care o avem este Biblia. Categoric. Și dacă unii se îndoiesc de asta, am trecut și eu în tinerețea mea printr-un astfel de episod în care m-am îndoit că Biblia este o carte a cărților. Și am auzit Biblia interpretată de oameni poate mai în vârstă, într-un mod mai simplist și nu am înțeles profunzimea ei. Dar cu trecerea timpului am ajuns să înțeleg că de fapt noi avem aici o carte specială. O carte care e diferită de orice altă carte, pentru că este o carte primită prin revelație, este descoperirea lui Dumnezeu, este cuvântul Creatorului pentru noi. Ea este prezentată în diverse forme literare, dar când începi să citești și să te apleși peste ele, tu vei găsi răspunsul, vei găsi întâlnirea, te vei întâlni cu Creatorul acolo și vei fi binecuvântat. Pentru mine, ceasurile în care pot să stau și să citesc din cuvânt și să mă întâlnesc cu Dumnezeu în cuvânt, sunt ceasuri binecuvântate. Dacă ne urmărești, dacă te simți singur, ar fi interesant să iei Evangheliile, să citești Ioan sau poate să citești Psalmii și să vezi ce se întâmplă dacă seara, în liniște sau dimineața, te apleci peste psalmi și încerci să auzi vocea lui Dumnezeu de acolo, să vezi experiențele pe care le-au trăit autorii acestor psalmi în momentul în care au scris, cu siguranță o să fim binecuvântați.
Poate că cei care ne ascultă acum spun, da, e adevărat, dar nu e o pledoarie pro domo, invitatul este teolog, e pastor, e adevărat că vorbește din propria ogradă, să zic așa. Ce v-a determinat să vă anulați îndoielile, că spuneați la un moment dat de îndoieli? Ce a fost, acum nu o să reluăm întregul proces al revelației, al faptului că Dumnezeu v-a vorbit, dar ce v-a determinat atunci să fie punctul acela crucial în care ați înțeles, să spuneți că arghezii, da, este? A fost un proces. Am crescut într-o familie de creștini, dar, așa cum spuneam, am crescut undeva la țară, într-o perioadă comunistă, într-o perioadă în care la școală profesorii erau împinși să ne învețe că nu există Dumnezeu. Unii dintre ei au fost foarte cu multă râvnă în rolul acesta. Erau convinși că nu există Dumnezeu. Și de aceea am trecut printr-un proces în care a trebuit să îl descoper, să-L întâlnesc pe Dumnezeu și să trec de la un Dumnezeu al părinților mei la Dumnezeul meu, pe care îl întâlnesc, pe care îl cunosc, pe care îl descoper. Și cred că au fost mai mulți factori aici. Probabil că timpul nostru se apropie încet de final, dar cred că aș putea spune că a fost pe de o parte textul Scripturii care m-a ajutat, întâlnirea mea cu Scriptura, câțiva mentori pe care am avut lângă mine și care m-au instruit, și a fost și cartea, cititul unor cărți. Au fost cărți scrise, C.S. Lewis, Creștinismul redus la esență, au fost câțiva autori ruși, ca și Dostoevski, pe care am citit și în felul acela am ajuns să-l conceptualizez, să-l înțeleg pe Dumnezeu într-un mod diferit. Și dincolo de asta, cred că aș putea vorbi și despre experiențele pe care le-am avut cu Dumnezeu. Adică Dumnezeu este viu, este real, intervine în istorie și cred că cei care urmăresc podcastul acesta ar trebui să știe că Dumnezeu ne invită să-L punem la încercare. Și în momentul în care pui la încercare și în momentul în care ai răbdare să aștepți și să asculți, Dumnezeu va coborî și îți va vorbi și nu o să mai fii singur. Un antidot pentru singurătate, evident, refacerea relației cu Creatorul tău. Revenim la dereglările despre care vorbea Blaise Pascal, ne apropiem de ultima dintre ele, subminarea raportului cu tehnica, dereglarea prin producerea de dispozitive cu efecte imprevizibile și necontrolabile, spune Gabriel Liceanu. Imprevizibil și necontrolabil. Cumva ai iluzia că acest device îți va anula singurătatea și totuși caz tot mai mult în singurătate. Nu e un paradox? Este un paradox și noi trăim într-o vreme care, într-un fel, este foarte greu de analizat, pentru că este o vreme nouă. Alvin Toffler are o carte, Al treilea val, și în cartea lui el vorbește despre o perioadă perioada agrară, în care oamenii făceau agricultură și schimbările se produceau foarte lent, sute de ani, mii de ani, de la o generație la alta, ca să vezi schimbări. După care a urmat perioada de industrializare, în care a fost un boom, lucrurile au început să se miște rapid, dar după care el anticipa un al treilea val în care noi suntem acum, un val al informaticii, al mediei, a transmiterii de informații extrem de rapid. Și noi suntem în perioada respectivă, dar dincolo de asta, nevoile noastre fundamentale sunt aceleași și tratamentul pentru ele este cam același. Adică am consiliat oameni care, în ciuda faptului că se bucurau de tehnologie, am consiliat tineri care își petrec multe ore pe Insta sau pe online și care se simțeau atât de singuri și atât de abandonați. Atunci înțelegem că remediul nostru este la Dumnezeu. În momentul în care te întâlnești cu Dumnezeu, Dumnezeu îți reconfigurează identitatea.
Dumnezeu îți redefinește cine ești. Te anulează din dereglarea ta. Din dereglarea ta și practic te unești cu El și Dumnezeu te face părtaș la viața Lui. Cuvintele acestea pot părea foarte mari, dar Dumnezeu când te întâlnește îți reface identitatea, te curăță de trecutul tău și te conectează la El. Acea deconectare care s-a produs în Eden, în momentul în care omul a fost scos afară de acolo și care s-a transformat într-o căutare constantă a omului după Dumnezeu și după legătura și relația respectivă cu El, este refăcută. E momentul în care tu știi că ai un tată. Ai avut un tată care te-a abuzat, ai avut un context care ți-a fost vitreg din pricina răului și acum descoperi dragostea de tată a lui Dumnezeu, descoperi brațul lui Iisus Hristos. Și Iisus Hristos are grijă pe tot parcursul evangheliilor în viața lui să puncteze tocmai acest lucru. De nenumărate ori Iisus Hristos le amintește ucenicilor săi: nu vă voi lăsa orfani, nu vă las singuri, nu vă temeți, iată că eu sunt cu voi în toate zilele. Asta e promisiunea. Iisus Hristos știe cât e de dureroasă singurătatea. Iisus la un moment dat a fost abandonat de către toți și a fost lăsat singur. Și Iisus Hristos știe cât este de dureroasă și de rece și de tăioasă singurătatea și de aceea El ne promite că vine și este cu noi și El vine și este cu noi prin Duhul Lui care vine să locuiască în noi și care vine să ne călăuzească, să ne învețe, să ne aducă mângâiere și pace în toate situațiile prin care trecem. Și lucrurile acestea nu sunt un placebo. Nu sunt doar un mod de a vorbi ca să-i facem pe oameni să se simtă bine, sunt o realitate în care ne putem bucura. Și pe care putem clădi, practic, mai apoi. Suntem la podcasturile Vovadis, să aducem aminte de întrebarea aceasta, pentru că în întrebare deseori găsim răspunsul. Dacă știm cui să adresăm întrebarea corectă și dacă ne întoarcem către Dumnezeu, Dumnezeu mai devreme sau mai târziu va răspunde, așa cum s-a întâmplat și în viața invitatului nostru. Încheiem cumva această trecere printre dereglările omului postmodern nu cu un gust amar, ci cu un sentiment că am înțeles ceva din istorie, dar și din prezentul acesta și ce înseamnă reconectarea la, așa cum spunea Gabriel Liceanu, reperele tale după eternitate. Vreau totuși să nu încheiem discuția noastră fără să ne uităm la o imagine, la un context, la o întâlnire. E vorba de Iacov, ați amintit, Dumnezeul Avram, Isaac și Iacov, unul din patriarhii poporului Israel. La un moment dat există un episod în Geneza când omul acesta, Iacov, în căutarea binecuvântării, caută, deși era binecuvântat, caută binecuvântarea și la un moment dat rămâne singur. Este un moment de criză. Iacov, pentru cei care nu știți istoria lui, foarte pe scurt, este un tip descurcăreț, cu ghilimele, fură binecuvântarea fratelui său, pleacă și urmează să se reîntâlnească cu el. Și în timp ce se întoarce spre casă, după ani de zile, urmează să dea față cu cel pe care l-a jefuit, am putea spune noi, și află că fratele lui vine să-l întâmpine însoțit de câteva sute de soldați. Care ar fi motivul pentru care în întâmpinarea ta fratele tău vine cu armată? Și face o strategie de lucru, își trimite în față grupuri de oameni cu daruri și el rămâne la urmă cu soțiile, cu copiii și într-un moment acolo rămâne singur. Și momentele de singurătate se pot transforma pentru noi dacă ne întâlnim cu Dumnezeu. Și acolo Iacov se întâlnește cu Dumnezeu și are loc o luptă între el și Dumnezeu. O luptă din care Iacov iese cu două lucruri. Iese rănit la coapsa piciorului și iese binecuvântat. Și cred că pentru cei care vă simțiți singuri în momentele acestea, s-ar putea ca Dumnezeu să fie mai aproape de voi decât vă imaginați. Și în lupta asta cu El s-ar putea să fiți răniți, dar este important să plecăm binecuvântați de acolo.
Singurătatea fără Dumnezeu e ucigătoare, dar o singurătate în care te întâlnești și te lupți cu Dumnezeu s-ar putea să te rănească, dar se va transforma pentru tine într-o binecuvântare. De aceea, cred că a-L căuta pe Dumnezeu, a-L iubi pe Dumnezeu, a-L avea pe Dumnezeu, este cel mai frumos și mai măreț lucru care ni se poate întâmpla. Mulțumim din toată inima pentru aceste încurajări, pentru că sunt încurajări reale, nu doar venite, așa cum spuneați, dintr-un efect placebo. Singur fără Dumnezeu versus singur cu Dumnezeu. E devenirea aceasta, drumul acesta, și tocmai în discuția noastră am parcurs acest drum de la singur fără Dumnezeu înspre singur cu Dumnezeu și veți descoperi că în momentul în care rămâi singur cu Dumnezeu, Dumnezeu va anula orice sentiment de singurătate. Secolul singurătății, Norina Herz, merge mai departe. Am început doar, am pus o piatră de temelie la începutul acestui podcast și la masa aceasta, care, repet, nu va fi o masă a tăcerii, ci va fi o masă a dialogului. Mulțumim încă o dată pastorului Marius Sabău pentru modul în care ne-a pus în context, ne-a revelat această parte a încurajării a omului care, în momentul în care se întâlnește cu Dumnezeu, se regăsește pe sine, că tot e la modă această sintagmă. Mulțumim încă o dată, Dumnezeu să vă binecuvânteze.